Bună ziua! Astăzi vreau să fac două unboxing-uri cu voi. Eu sunt Blejușcă Tudor și astăzi vreau să fac două unboxing-uri. Ce am spus de două ori? Da, pentru că în vara asta a fost foarte cald. Am zis să facem unboxing pentru că eu încă n-am fost la mare și mâine am să merg la mare. Vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat pentru mare. Prima oară avem acești papuci care nu sunt papuci din Ohio aduși. Așa, haideți să le scoatem. Du-te, mă, de aici! Așa, haideți să... Bun, așa. Stați puțin. B. Nu vrea ceva să se scoată, nu e ceva... V-am zis că-s din Ohio, știți? Pentru că-s din Ohio... Ei nu vreau să se scoată. Pentru că în Ohio ei au viață. Hai mă, scoate-te acum, nu fi tâmpit. Boxing-ul. Ce mă? La anul ăsta ne trebuie nouă etichetă? Să-mi explici ce ne trebuie etichetă în anul 2023? Știu că este important doar când îți cumperi lucrul ăsta. Dar în rest nu e importantă deloc. În fine, aș putea să ridic ăsta, să scot cartonul la celălalt. Sper. Așa, l-am scos. Du-te, bă, de aici! Acum, haide să scoatem și pe ăsta. Așa. Ia, merge schema ț. Stați puțin că încerc să fac o schemă pe care am numit-o eu schema ț. Chiar dacă nu e. What? Uitați și voi ce am scos din ei. Du-te, bă, de aici! Ha, ha, mericului. Se duce de aici. Hai, aveam puțină. Dușmanii mei. Ia, scoate. Scoate-o! Hai că poți! Și acum ce? Rămâi cu asta? Nu, dar ce fac cu ea? Nici nu importă. S-a rupt căcatul ăsta. În sus sau în jos? Hai în jos. Că în jos e mai frumos. În fine, haide că aici în jos suntem mai aproape și haide să tot la chestia asta. Nu e important deloc firul. What the fuck? Nu să fie important. Tu îți dai seama când înnoți cum de asta. N-am avut niciodată, am avut, dar erau mici. Și nu i-am folosit niciodată, i-am luat așa prea mici. Evident, când i-am văzut pe ăștia la magazin, am crezut că nu-s mari. Dar uite-te și tu. Cum arată, frate? Deci, așa... Zici că ești balaur, să mor eu. În fine, acum avem acest care este acest. Aici dacă intră apă, aici e ceva special ce face să se oprească. Dar n-am să încerc chestia asta, ceea ce, na. Fire step. Aici scrie în italiană. Cine știe italiană? Bă, nu e italiană, cred că e ceva din africană. Sau din arabă. Uitați-vă și voi. Ce mama mea? Să mă explice cineva ce scrie aici. Explice cineva ce scrie aici. Am să aduc un farfec într-o secundă. Pam! Am revenit doar cu o secundă. Am adus un farfec din Ohio. Hai să scoatem. Nu știu ce scoatem. Am scos căcatul ăsta. Ăsta îl punem aici. Ok, haide să scoatem și pe ăsta.
Asta cred că se merge cu cuțitul doar. Sper să nu meargă doar cu cuțitul. No. Tu te văd aici. Mi-a venit o idee. Atenți, am cartonul și șpang la carton, șpang la carton. De rezistent ăsta, frate. Cât de rezistent. Nu mai pot. Vai. Deci ok, ăsta du-l aici, dar nu putem. Tragem, uite, du-te așa. Nu vrea să se duc. Măcar du-te așa invers. Invers nu cred că ai cum. Nu? Nu. Mi-am dat în cap. Pe ce viață crudă. În fine, astea două sunt de la Intersport. Dacă vreți, puteți să vi le luați și voi. Atât a fost cu videoclipul de astăzi. Ne revedem după multe zile și bune.